Salutare, dragi prieteni, și bine v-am găsit. Știu, astăzi joacă Steaua CFR. Bun, frate, eu sunt fan răit de Universitatea Craiova. Dar vă zic că am niște momente cu Steaua CFR. Va fi 27.000 de spectatori. Am meciul Steaua CFR. Vine... Stați puțin. Va fi 27.000 de spectatori la meciul Steaua CFR și se va disputa pe stadionul Ghencea. Bun, s-au văzut aproape, nu știu, mai erau ultimele bilete, a spus Gheorghe Mostață, șeful galeriei de la Peluza Nord, Steaua. Bun, fraților, pentru fanii steliști, vă recomand să vă duceți la meciul tare Steaua CFR, pentru că nu mai puțin și se vând toate biletele, fraților. Bun. Cu echipa noastră de suflet în Universitatea Craiova ne pasăm de tradiția cu palmaresul. Bun. După aceea, echipa noastră de suflet joacă la Iași în deplasare. După aceea joacă pe teren propriu cu UTA Arad. Fraților, eu mă duc doar la meciul Botoșani, pentru că, din păcate, nu mă duc la meciul cu UTA și Steaua, cu UTA cu Sepsi. Dacă nu pot să mă duc, pentru că pe 19 august avem botezul și pe 19 august cade meciul Craiova UTA. Și iarăși nu pot. Pe 16 septembrie cade nunta unui prieten și cade și meciul Sepsi. Și tocmai mă duc la următorul meci, 30 septembrie. Și mai ne vedem tocmai pe 30 septembrie, deci fac o pauză. E o lună jumate, cred. Da. Și, puteți seama, după Botoșani, mă duc tot la toate meciurile. Bun, fraților, cam atât am pentru videoclipul de azi. Apreciați sau nu apreciați, nu mă interesează. Oricum.